Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Al doilea episod după ce n-am mai postat de foarte mult timp. Am revenit, iar astăzi o să vă prezint, cum am spus și ieri, cum v-am promis și ieri, astăzi o să vă prezint o chestie foarte interesantă. V-aș ruga să apăsați pe butonul de like dacă vreți să mai vă prezint câteva chestii, să continuăm cu videouri și nu uitați să vă abonați ca să creștem canalul ăsta cât mai tare. Bun, acum putem să dăm drumul la video. Astăzi vă voi prezenta un server, probabil n-ați mai văzut la alți youtuberi, se numește Addicted 2, adică Addicted 2. Addicted 2 e un server român de Minecraft, unul dintre cele mai populare servere române. O să vedeți, chiar zilele astea s-a dat și wipe global la server și eu chiar mi-am cumpărat un grad pe server, un grad global. O să-l vedeți și voi imediat, da? Serverul. Bine, eu o să mă joc pe o singură secțiune azi, dar o să vă prezint în mare parte așa serverul. Nu uitați să apăsați și voi pe butonul de like și haideți să vă prezint serverul. IP-ul este play.addicted2.ro. Ăsta e IP-ul și na, ăsta e IP-ul. Probabil că știți să vă înregistrați pe un server de Minecraft și o să-mi pun pauză ca să nu se vadă parola mea. Ok, am revenit. Cam așa o să arate ăsta. Ia că ăsta are rang special. E ready, ok. Deci, cam așa o să arate lobby-ul. Așa o să arate lobby-ul 2. Lobby-ul al doilea de pe acest server. E un server gratuit, adică nu-ți trebuie Minecraft Premium ca să-l joci. Și da, mi se pare foarte interesant acest server și acest lobby. Și bineînțeles că m-am buguit. Ok. Da. Și cam așa arată lobby-ul. Puteți să veniți chiar voi să vedeți aici care-i treaba. Tot ce vă trebuie este să aveți un calculator sau laptop cu acces la Windows, să vă instalați Minecraft-ul și să vă jucați aici. Într-un video o să vă și arăt cum să vă... Mamă, ce alertă. Ok. Într-un video o să vă arăt cum să vă instalați Minecraft absolut gratuit. V-am pus și linkul în descriere de la Minecraft în videoul trecut de ieri și probabil o să vi-l pun și azi. Bun. Aici avem, astea sunt toate secțiunile. Avem Survival 1.8 și 1.15.2, Skyblock 1.12.2+, Sky PvP 1.8+, Factions 1.8+, Prison 1.8+, Bed Wars 1.8+, Assassins 1.8+, GTA 1.12.2+ și Skywars 1.8+. Păcat că nu are Bed Wars. Deci, bine, aici mă arată că am grad de jucător, dar o să aveți că nu am grad. Hai să intrăm pe Survival și o să intrăm pe Survival Epic. Pentru că deocamdată asta e secțiunea pe care mă joc eu cel mai mult. O să ne arate loading-ul ăsta din nou și am intrat. După cum vedeți
și după cum v-am zis, am rankul de legend. V-am zis că am donat. Văd că e mare lag. E extrem de mare lag. Și bun, gata, nu mai e lag. Pe tab vedeți toată lumea de pe server. Sunt unii cu rank mai mare, cum ar fi administrator ăla sistem. Avem și operatori, și helper, și supreme. Eu cu unul avem același grad. Mai sunt și hero și ultra. Și da, aici vă arată numele, rankul, banii, jucătorii, kills and deaths. N-am omorât pe nimeni și n-am murit deloc. Și următorul rank 9, pentru că nu mai am ce rankuri să iau, pentru că practic eu am rank mai mare. Nu știu cum să vă zic eu, dar mă rog, văd că mai este cineva legend. Ok, acum ce o să vă prezint? Mapa nu este normală, hai să mă activez Fly, pentru că eu am acces. Și repet, am acces pentru că am donat. Cam așa o să arate mapa, o să arate foarte, foarte interesant, mie chiar îmi place. Poți să întâlnești player, probabil toți știu că se pot întâlni player pe jocul ăsta. Și nu știu, e destul de interesant și sunt și protecții, poți să spui protecții ca să nu-ți distrugă nimeni baza. Copacii ăștia arată fenomenali, arată chiar foarte, foarte bine. Și dacă vreți să facem o serie de survival cu acest server, pe acest server, văd că sunt o grămadă de oameni pe server astăzi și de staff. Avem staff online 4. Bine, normal 5, că și Matio XD ăla. Deci ar trebui să fie un staff. Toate rankurile astea se achiziționează dacă plătești, dacă bagi bani. Și da, cam ăsta e serverul. Deci e un server destul de mișto. Vezi că lumea nu e normală și bine, world-ul unde vă spawnați, unde puteți să faceți o grămadă de lucruri, nu e normal. Hai să vă arăt și casa mea, care am făcut-o deocamdată, împreună cu un player. Văd că a crescut un copac gigantic aici. Ok. Văd că e lumea acolo în chat. Gradul. Ia că și-a pierdut cineva gradul. Wow. Ok. Hai să vedem. Cam așa arată casa mea. E de început, pentru că abia am început. Vedeți, nici nu e gata. Nici nu are scări. Nici nu are... Bine, acoperiș. N-are acoperiș încă. Da, deci se organizează și diferite eventuri pe server. Avem și warp-uri. Hai să vedem ce warp-uri avem. Ia să vedem, le arată? Nu le arată. Scriem o dată, warps. Ok, avem creates, enchant, jail, jobs, licitații, mob coins, PvP, RTP, shop, token shop. Deci o grămadă de chestii avem. Văd că lumea au nume colorat. Eu n-am nume colorat pentru că n-am acces la nume colorat. Da, deci e destul de interesant. Munții ăștia îmi plac la nebunie. Uitați-vă ce fain ești. Hai să dau render distance-ul mai mare,
Că văd că pe serverul ăsta n-am lag. Să zic că nu merge OBS-ul să nu filmeze. Deci chiar n-am lag pe serverul ăsta și nu știu. Mie îmi place foarte tare serverul ăsta, adică mă joc de foarte mult timp pe server și îl știu și eu, tot de pe YouTube știu serverul ăsta, dar nu știu, chiar dacă joc de atâta timp, încă îl joc și încă pot să zic că e cel mai mișto server român care l-am jucat vreodată. Îi urât că n-are Build Battle sau n-are Build Battle și Hide and Seek. Și Hide and Seek ar fi o secțiune foarte, foarte mișto pentru serverul ăsta. O să mai vorbesc și eu cu un băiat care a făcut serverul. Să văd dacă adaugă Build Battle pe server. Ar fi foarte, foarte mișto. Hai să vă arăt și spawnul de pe secțiunea asta. Mai multe secțiuni nu o să vă arăt. Uitați-vă câte... uite, e și un administrator aici. Ok, deci aici aveți random TP. Aici o să vă spawnați. Văd că e destul de mare lag și aici. Și... da, uite, capete destul de interesante. NPC-uri din astea. Poți să iei reward-ul. Și... da, arată foarte, foarte bine. Văd că iar e lag. Ok. Arată foarte, foarte bine. Mai multe de atâta, nu știu dacă mai trebuie să vă arăt. Puteți să veniți voi aici. Uitați, aici aveți practic chesturi care puteți să le deschideți cu key. Noi avem 2 key de Vote Creator. Hai să vedem. Avem aici la Vote Party. Drop Party Create. Ok. Spawners. Insane Key. Ok. Putem să dăm la ruletă și cred că asta se aude ca... ok, destul de buguit. Nu știu ce să zic. Hai să salutăm și noi lumea acolo. Nu știu ce să zic, e destul de buguit. E destul de buguit. Ok. Nu știu ce să vă mai arăt. Puteți să vorbiți cu lumea pe server. Vedeți, sunt români, vedeți, ieși afară, salut, l-ai luat. Vedeți, sunt români, e server de români. Da. Cam atâta, prieteni. Cam atât a fost și cu videoul nostru de astăzi. Hai să dăm home, să mergem la mine acasă. Să mergem la casa mea. Cam atât a fost și cu videoul de astăzi. Sper că v-a plăcut. IP-ul îl aveți aici și îl aveți și în descriere, dacă îl vreți. Aveți link și către Minecraft-ul gratis în descriere. Și da, dacă vreți să mai... Dacă vreți să facem o serie pe serverul ăsta sau pe secțiunea asta, nu uitați să scrieți în comentarii. Eu am fost Alex. Până data viitoare, sper să fiți bine și noi ne vom revedea mâine cu un nou episod. Pa, pa!